Yo, salutare fraților și bine v-am găsit la încă un episod din Need for Speed Most Wanted. Îl filmez pe acesta imediat după episodul trecut, adică undeva la o oră. Am terminat și eu toate misiunile de la Kazi, Case, cum vreți să-i spuneți. I-am făcut toate misiunile, mi-a luat undeva la o oră, cum am mai spus. Și avem doar două sprinturi aparent, ceea ce iarăși va fi un episod destul de scurt, zic eu. Și nu vom rezolva destul de repede, zic. Hai să-i dăm bătaie, să vedem care-i faza cu ea. Poate deblocăm și mașina ei, care e destul de faină. Nu știu că e mai bună decât a mea, dar e destul de mișto. Hai să vedem care e faza. E rebelă, mă, tipa. Oleu, ce l-a făcut. Și am pe toată chestia asta vine direct să facă cursă cu mine. Nu mai trece pe acasă, nu mai face nimic. Abia a scăpat de poliție, vine să aibă probleme cu mine. Hai să o afumăm, să o învățăm și pe ea cum se conduce. Mamă, ce mi-a plăcut cum am luat virajul ăla. Mă complimente și eu singur, că altfel... Ce Dumnezeule mare. Așa. Dacă reușim și să o luăm pe aici fără să facem accident, ar fi perfect. Perfect. Am conduc mai bine că sunt încălzit. Pentru că, cum am zis, mă joc de undeva la o oră, plus episodul dinainte. E perfect. Și vreau să filmez așa două episoade unul după altul ca să... Ca să joc și eu bine. Nu de fiecare dată fac misiunile și după misiunile finale le fac... Le fac pe neîncălzit și filmez atunci. Mai bine mă încălzesc un pic înainte de a face episodul și profit când sunt deja încălzit. Aici am luat un pic de destul de prost virajul. Ai, ok. Nu știe nimeni nimic. N-am mai văzut-o pe Kazi de 5 ani deja. Mi s-a făcut dor de ea și de merțanul ei. Ce clas parcă era? CLS, de fapt. Eu, cât făceam curse, am descoperit că mașina asta se duce extrem de tare. Trece de 300, am câștigat o cursă cu 350. Nu mi-a trecut prin cap să fac screenshot. Dar avea o viteză. Mamă, acum am început să vorbesc și mă mai concentrez o laie la cursă. Hai să fim și noi puțin atenți. Mai tăcim din gură. Nu ne uităm la noi pe OBS cum fac acum. Au, ok, gata. Cursă. Păi, destul de fain jocul, nu știu, îmi place, oricum... Toată lumea zice și sunt și eu de acord că ăsta este cel mai bun Need for Speed făcut vreodată. Și cu siguranță, ok, grafica este mult mai slabă decât orice Need for Speed mai nou decât ăsta. Însă gameplay-ul, ceea ce e cel mai important de unde a apărut mașina aia. Gameplay-ul e de nota 11. O poveste pentru un joc de curse este... Nu este un element extrem de important. Motiv pentru care mulți publisher neglijează acest aspect. Însă acest joc are o poveste pentru un joc de cursă sau chiar pentru orice fel de joc. Este o poveste foarte faină. Și te face să-ți dorești să îi bați pe toți, să-i dovedești lui Razer că îl poți bate chiar dacă ți-a furat mașina și toate chestiile alea. Care te fac să joci jocul în continuare. Este foarte mișto, premiza jocului, totul. Și pe ce o să terminăm acest joc, o să facem și continuarea lui. Adică Carbonul, care este o continuare directă a jocului. Most Wanted-ul, adică jocul pe care îl jucăm acum, l-am mai terminat undeva pe la 10 ani. N-aveam 10 ani, cred că aveam mai puțin. Și nu mai mi-amintesc
tot ce se întâmpla. Adică știu cum se termină și chestii de genul. Însă... Nu... Însă nu e ca și când l-aș fi jucat de foarte curând. În schimb, carbonul nu l-am terminat niciodată. Am jucat undeva la până în 50% din joc. Prima jumătate, să zic, maxim. Îmi place că Kazi a făcut accident acolo unde am dermagul cu așa aia. Și am avans 10 secunde în fața ei. Dacă n-aș mai tăia toți copacii, ce bine ar fi. Luăm și noi virajul ăsta fain? L-am luat fain. Ha. N-am dus. De că acum, noi având avantajul să se activeze rubber banding-ul, ceea ce e o chestie pentru a păstra adversarii să nu fie prea departe. Dacă tu ți iei avans, le face mașina lor mai rapidă. Dacă ei sunt cu mult în fața ta, ca să nu fii practic afară, în afara cursei, complete, face pe tine un pic mai rapid și chestii de genul. Mie personal nu-mi place chestia asta. De exemplu, dacă tu ai o mașină slabă, adversarii nu o să aibă niște mașini exagerate tunate. O să aibă niște mașini care se mișcă de nivelul tău, oarecum. Asta e toată ideea cu rubber banding-ul. Lucru ce mie nu-mi place, pentru că altfel ce rost mai are să tunezi mașina, să te chinui, să dai bani? Ai putea termina jocul cu prima mașină de la începutul jocului. Mulți chiar au făcut asta, au terminat jocul cu Fiat Punto, pe care ți-l poți cumpăra ca prima mașină în joc. Și jocul nu are nimic împotrivă. A, 80% și asta se apropie un pic de noi pentru că am condus ca naiba. Ok, hai că iau virajul ăsta frumos, sau nu? Nu știu, nu mă ascultă mașina uneori, nu. Uneori ia virajele mult prea larg. De exemplu, acum l-a luat puțin cam strâns. Evident, taxiul ăla. Hai să uităm că a existat și că am intrat în el. Da. În general, îmi place foarte mult cum e tunată mașina asta, nu trebuia să o iau pe aici. Ok, hai că am băgat totuși pe cazii, asta a fost tot. Și, cum repet la fiecare episod, mai întâi o să numesc cartonașele secrete. Unul dintre primele trei. Dacă nu ne pică mașina ei, mai tragem unul și tot așa. Păi, eu zic că mașina e în unul dintre astea două. Poate aici. Nu. Și încercăm și aici. Poate... Ok, aici era mașina ei. Ok, acum am primit mașina ei la noi în garaj. Ăsta are galardul, dacă nu greșesc, dacă mi-am amintesc corect. Ming. Are nume de galardul. Da, are galardul. Interesant. Nu știu dacă ați observat, însă tipul este un... E șofer de mașină, însă el conduce cu haine de motociclist. Ok, ne apropiem, mai avem foarte puțin și... Ajungem la Razer. Asta mă face... Mă entuziasmează un pic. Chiar mi-era dor să-l bat pe băiatul ăsta. Pe nenea Razer. Hai să vedem și noi noua mașină a noastră. Oleu. Vreau să văd cât ar valora. 37.000. Și acum că avem altă mașină, vreau să văd și cât ar valora a noastră. 30. Aia e mult mai scumpă pentru că este un Mitsubishi, însă uitați-vă la staturi.
De ce? Nu mi se vede mouse-ul ei, super. Ok, de-aia uitați-vă la saturi. Liniile galbene sunt până unde ajunge mașina mea și asta e mașina ei. Este mult mai slabă. Însă o să ies cu ea puțin la o plimbare. Să văd cum e. Bă, mașina ei am zis. Să văd cum se controlează. Uhu, mamă, dar cum se aude motorul. Este foarte gălăgioasă. Și scoate și flăcări pe țeavă. Lucru pe care mașina noastră nu-l face. Ups. Și primul stâlpas crezi pe noi? Oare cu și cu asta mergeți să fac donaturi? Cum mergeți să fac cu mașina mea? Sau având aderență mai bună, nu mai merge. Nu știu. Dar nu are aderență mai bună. Cred că are doar mai puțină putere. Ia. A, ba nu, merge la fel de bine ca și cu mașina noastră să facem donaturi. Parcă e mai distractiv cu mașina noastră decât cu mașina alteia. Ba nu știu, e destul de faină mașina, însă atât timp cât a noastră e mai bună și o să mergem acum să o și tunăm pe a noastră să vedem cum se comportă după ce o tunăm și chiar ce o să deblocăm la tuning. Avem o grămadă de bani. O grămadă, 210.000 de dolari. Îmi pot cumpăra un Lamborghini cu banii ăștia în viața reală. De aici până o să ajungem la acel stadiu în care o să avem nevoie de o altă mașină, o să o facem pe asta la maxim. Ok, hai să vedem performance. Noi putem schimba motorul. Mai știm asta să-i adauge mult mai mult. Gândiți-vă că noi dacă am vinde mașina, mă obține 30.000. Și cu upgrade-ul ăsta plătim aproape 30.000. Dăm o grămadă de bani pe el și crește foarte puțin performanțele. Ok. Altceva pe aici? Ce mai putem tuna? Nimic, doar motorul. Ok. Deci îl cumpărăm că nu avem încotro. La visual, nu visual. Parts. Poate am deblocat ultimul body kit, dar asta ar fi șmecher. Nu, trebuie să batem locul 6 pe Ming. Adică următorul ca să deblocăm acel body kit. Jenți? Nu știu dacă vreau alte jenți. Nu cred că vreau alte jenți. Să ne uităm la vopseluri. Vopsele. Vopseluri. Custom, gloss, metallic. Ok, custom. O pot face mată. Am niște idei cum aș putea face mașina. O pot face negru mat. Negru mat și fac jenți la aurii. Ce părere aveți? E că nu prea îmi plac mașinile în jocul ăsta negre. Se văd destul de aiurea. Eventual dacă o fac pe un negru... Un negru care măcar să fie lucios, să fie cromat. Hai că o facem așa. Asta, așa. Și astea, jențile aurii. Zic că arată destul de bine. E un pic ocălăresc. Cu siguranță da. Dar îmi place cum arată. Ăsta cred că arată un pic mai mult aur decât galbenul ăla. Nu știu că ați văzut vreodată aur, dar aurul nu e chiar așa galben lămâie. Galben lămâie? Da, galben lămâie să zicem. E mai mult spre un pal, galben pal. De aici că ăsta duce mai mult înspre maro. Înspre... Ok, o să pun asta. Fac that. Geamuri. Dark Pearl Gold. Lime, nu, Orange Coral, Aqua. Ne tunăm și noi un pic mașina, că n-am mai făcut asta de foarte mult timp. Ok, Black.
Tu nu-mi și astea pentru că sunt un element de design destul de fain. Ok. Alea. Le vreau galbene să se vadă așa mișto. Așa. Și culoarea de fundal. Cred că tot așa stinse. Nu vreau să se vadă extrem de mult, să iasă în evidență, să pară chicios sau chestii de genul. Ia iura. Numbers pe ea, nu vreau să pun. Hai, poate găsim un vinil drăguț totuși. Ceva la stripuri. Dar cred că s-ar vedea aiurea, având în vedere că mașina mea are mult carbon pe ea. Dacă aș găsi unul ca să nu, care să nu iasă foarte mult în evidență. Poate ăsta. Și l-aș face galben să se potrivească cu... Cred că așa o să o fac. De că e destul de pixelat. Îmi place mult cum a ieșit. O las așa un pic să se învârtă. Da, o facem așa că îmi place mult. Ok. Hai să cumpărăm acum toate chestiile de pe ea. Buy. Parts. Altă capotă poate ar fi drăguț. A, stai, am toate capotele deblocate și sunt urâte mare parte din ele. Ok, asta e ok pe care o am. Roof scoop. Aici poate găsim ceva fain. Astea sunt pe părți și cam atât, nimic special la ele. O prefer pe aia pe care o aveam deja. Alte jenți? Nu, jențile astea se potrivesc foarte bine cu mașina. Spoilerul la fel, body kit-ul la fel. Deci cam asta e cu mașina. Altceva nu-i mai... Voi auziți motorul ăsta? Sună complet diferit motorul. Wow! Și ceasul de bord îi schimbă foarte mult aspectul și îmi place foarte mult cum arată cu nou ceas de bord. Și mașina arată foarte bine. Îmi place maxim. Wow! Acum băgăm și noi o întoarcere să vedem desenul. Wow, îmi place, chiar îmi place cum a ieșit, îmi place foarte mult. Acum scoate și mașina noastră flăcări? Da, scoate și a noastră flăcări, că i-am schimbat motorul acum. Nu mă uitam la drum, mă uitam doar la flăcări. Să vedem dacă mai scoate. Ok. Păi fraților, eu vă las aici cu episodul, nu mă mai joc nici eu, pentru că m-am jucat foarte mult, prea mult, din punctul meu de vedere, Need for Speed Most Wanted pentru o singură zi. Însă sunt destul de nerăbdător să văd dacă o să putem câștiga Lamborghini-ul Lumming. Deci ne auzim episodul viitor. V-am salutat. Ciao!